Salutare băieți și fete, sunteți pe canalul Radu Ionuț Miu și astăzi ne vom juca World Soccer Champs, carieră cu o echipă surpriză. O să vă zic când o să intrăm să alegem o echipă și din România va fi. Vom începe să o jucăm pe serii, cu nu știu cum. Nu vom face doar cu asta, poate dacă vă place și avem peste, hai să zicem, 20 de like-uri la toată seria aceasta cu echipa asta surpriză din România. Nu este surpriză pentru că este o echipă mică din România. După cum am spus aici la, cum se numește, la să găsesc, nu mi-a dat-o, așa că am cumpărat-o pentru că era foarte puțin bugs, pentru că era o echipă gratis care îți pică, dar uite că de data asta nu mi-a picat. Și este vorba despre Olimpia Satu Mare. Adică, nu este vorba despre Olimpia Satu Mare veche, este vorba despre CSM Olimpia Satu Mare. Hai să vă explic care-i treaba și nu vreau să primesc hate pe baza asta fanilor CSM Olimpia, nu știu, pe fanii Olimpia Satu Mare. Vreau să vă anunț doar că, nu frate, auziți, Olimpia Satu Mare era doar una, până în 2018. Când în 2018 clubul Olimpia Satu Mare n-a mai rezistat și s-a desființat. După care, din 2018, s-a format CSM Olimpia Satu Mare. Deci CSM Olimpia Satu Mare nu este cea veche cu istoria, cu trofeele, cu așa. Originala este cea care a fost desființată în 2018. Dar acum, cea originală este CSM Olimpia Satu Mare, pentru că acea echipă a dispărut și, da, dacă acea echipă dispare, acum e altă echipă a orașului, normal că alta este momentan Olimpia Satu Mare, adică, da. Și hai să începem cariera, să nu mai stăm să vorbim și să începem treaba, pentru că avem o treabă foarte mare aici. Vom avea ca și obiectiv să ajungem măcar să ne batem pentru primele locuri din play-off. Hai să vedem ce ofertă avem. Rover, Irimia, nu. Și vreau să fac, în primul rând vreau să încep să fac curățenie în echipă, pentru că sunt foarte mulți jucători care au ce căuta aici. Uite, Florin Busu este bătrân, are 31 de ani, oricum nu juca, cred că n-am văzut, cred că la Rapid s-a dus, nu? Și tot așa, vindem jucătorii mai bătrâni, pentru că asta e cea mai... Dar aparent nu mai era decât ăla jucător bătrân aici la Olimpia Satu Mare, la CSM Olimpia Satu Mare. Și avem George Enceanu și Sergiu Mușcalu. O să știu și eu dacă Mușcalu joacă. Mușcalul nu joacă, deci o să putem vinde pe Mușcalul ăsta. Deci că avem niște bani foarte puțini. Vom încerca din ce în ce mai mult să evităm echipele care ori au fost desființate, ori au fost băgate în Liga a treia că n-au mai avut bani, nu știu cum. Este vorba despre FCU Craiova, care a fost desființată din România, nu mai are voie să fie în România, nici măcar în ultima ligă nu mai are voie. Gloria Buzău, nu știu ce s-a întâmplat. E un mister ce s-a întâmplat cu aceștia. Unii spun că s-au desființat, unii spun că acum sunt în Liga 3. Ok, hai că nu ne interesează pe noi chestia asta, ne interesează să facem treabă la Olimpia, pentru că asta este treaba noastră, să facem treaba la Olimpia Satu Mare. Aparent pierdem amicalul cu Vedița Colonești și avem nevoie de oferte foarte multe. Rover, Irimia, nu știu de ce tot e ofertat, și de Buzău și de Mioveni. Habar n-am de ce numai el, dar hai să găsim
și noi un... Ar merge, sincer, să ne întărim pe mijloc mai mult, poate. Hai să vedem ce găsim pentru poziția de mijloc. Sub 22 de ani, că ăia sunt cei mai ok. Hai, 22-28, poate. Poate găsim și noi ceva pe aici. Codre. Face cochii băiatul ăsta. Codre. Merge să-l cumpărăm. Da. Reușim să facem și primul transfer. Dorin Codrea de la Ucluj. Da, nu pot să zic că e de Liga 2, dar decât să nu prea joace la Ucluj, mai bine vine la Olimpia Satu Mare și e titular. Pierdem și cu Olot. Amicalul, Supercupa câștigă FCSB 3-0, Supercupa Europei câștigă Tottenham, ciudat, cu 2-1 contra PSG. Aici nu știu ce câștigă Spania. În fine, hai să jucăm meciul cu Concordia Chiajna, pentru că este un meci foarte, foarte greu, foarte complicat, foarte, nu știu, Chiajna are jucători mai puternici, mai buni și deja este 1-0 pentru Concordia Chiajna. Da. Ocazie periculoasă, Concordia Chiajna 2-0. Da, cred că trebuia să luăm un portar. Cred că trebuia să luăm un portar neapărat. Sau măcar să luăm acum pe mamă, frate, de e foarte greu. Dacă pierdem la scorul ăsta cu Chiajna, cum să nu pierdem cu echipele mari. Și avem penalti, dar nu înțeleg cine naibii a inventat chestia aia de se dea așa foarte ușor pe jos. Nu știu, frate, dar mă enervează. Mereu când am penalti, baciu așa să dea cu linia și el mi se pune pe jos și automat că ratez. LOL! A dat bară! Era să-și dea autogol jucătorilor. Da, o să fie 3-0 bănuiesc și este, da, 3-0. Chiajna ne conduce. Adică eu vreau să joc pe clasă mondială, pentru că nu vreau ca alții să joace pe începător și să promoveze din prima cu o echipă foarte mică și să promoveze din prima, pentru că nu are sens, nu e realist asta. Adică, ce realist. Băi, frate, am avut atâtea șanse. Niciuna nu. Astăzi era, dacă o ratam și pe asta era gata. Nu se mai putea. Iară bară. Nu suport bara cu sunetul ăla. Nu! Bă, de ce nu facea alunecare? Hello! Soccer Champs! Da. Și voi încerca să postez foarte des cu această carieră, cu seria. Poate la o zi, la două, vedem, pentru că a început și școala. Deci, da. Pierdem 4-1 cu Chiajna. Și suntem pe locul 21. De ce se numește Dinamo București B? Și de ce nu CS Dinamo? Pentru că B-ul, adică Dinamo 2, este în Liga 3. Nu știu dacă știați, s-a înființat acum. Stați un pic, că aici la publicitate nu o să vă arăt, pentru că o să trebuiască să pun să fie blurat ca să nu vadă, să nu se vadă, să nu oprească YouTube-ul, videoclipul, să-mi șteargă, să poată să se posteze. Și să vedem. Meci cu Unirea Unghireni, deja e 1-0. Bă, frate, dar de ce fix la prima ocazie pe care o are echipa adversă?
Fie cu Chiajna, fie cu Unirea Unghiren, dă gol, frate. Bă, frate, nu poate la a doua, la a treia, dar poate la prima, că de ce să nu? Că așa vrea jocul, să o cerțeam, că, na. Hai să vedem dacă reușim să facem măcar un punct. Wow! Cel mai bun portar îl avem, roșu avem. Ce să mai... Genial! Genial, ce pot să zic. Roșu avem, portarul cel mai bun îl avem. Păi da, cum? Ce ne mai lipsește? Opa, nu dau șut acum. Dă-i în apărare. Șut! Gol! Neluț, Pap! Bravo, Pap! Da, hai că poate egalăm. Bine că le dă ocazie lor. Că până acum le-a dat în spam i-a dat. Dar reușim să ne apărăm bine. Și poate ne dă și o ocazie. Haide cu ocazie, te rog. Dă-și mie o ocazie, că poate egalez și eu, te rog. Da. Repriza a doua, bă, o ocazie. Fere, o ocazie ne-a dat. O ocazie ne-a dat. Nu se poate. O ocazie. Tot meciul o ocazie. Normal că suntem pe ultimul loc. Cine are roșu? Dar stai că acum n-are, că e Cupa României. Foresta Suceava, dacă ne bate și ăștia care nici măcar nu sunt în joc momentan. Dar de ce în Cupa României sunt? Nu știu. De ce nu e băgată Liga 3? Nu știu. Nu știu de ce să băgați în joc dacă e numai până la Liga 2. Și în Cupa României și în amicale tot bagă echipe din Liga 3-a, 4-a, 5-a. Și nu există Liga 3-a, 4-a, 5-a. Este numai până la a doua, adică după a doua nu mai e nimic. Hai că poate îmi dăm gol. Măcar pe ăștia să-i batem. Nu! Haide, te rog. Măcar pe ăștia. Știu că e greu. Haide. Gol, mă, Neluț Pap. Bravo. Golgheterul nostru, Neluț Pap. Cred. Mai dă unul, e asigurat el. Rover Irimia, Neluț Pap. Pasează. Pruma. Bravo, Pruma! Haide! Auzi la mine, Pruma, da. Pruna, mă scuzați, vă rog să mă scuzați. Hai să vedem. Gafiță, pardon. Din nou mă scuzați. Cred că așa-l cheamă, Gafiță. Dar pe joc scrie Gafita, dar nu știu de ce. Dar e Gafiță. Bine, aici în joc nu scrie. Dacă e, uite, Alexandru, în loc de Pițan scrie Pitan. Adică, am dat un exemplu, nu ziceți că e un jucător. Da, mergem mai departe în Cupa României. Uite, vedeți acolo în ăștia am jucat noi amical. Avem roșu. Fix când avem meci cu CSA Steaua. Nu dau sim to end. Cum să dau sim to end cu CSA? Adică e un meci foarte greu. Hai să vedem, poate câștigăm. Tudose. Gol! Cosmin Tudose! Poate câștigăm cu CSA Steaua. Să vedem. Șut, am vrut să dau o centrare așa cu liniuțe, dar pe soră numică, nu știu. Boscan. Neluț Pap! Ce gol! Neluț Pap! O bagă la vinclu și conducem pe CSA Steaua București cu 2-0. Măcar pe ăștia să-i batem, măcar. Aparent îi cam batem, că scorul zice 2-0 pentru Olimpia Satu Mare.
LOL. Gol Adrian Popa. Să nu revină CSA. Să nu revină CSA. Ce-am spus eu mai devreme? Cu 2 secunde. Ce-am spus eu cu 2 secunde înainte? Păi, vero! N-ai cum! Na, au luat roșu. Hai, vede, dă-mi o ocazie acum pe final. A dat. Hai că a dat, măcar. A zis că nu mai dă. Gol. 3-3. Bocșan, iar am greșit. Și la lovitură liberă și la tot am greșit. Bocșan. Gol. Oh, gol! Eu, ce că la mine. Bocșan, gol. Gol! Eu țipam după 7 milioane de ani când mi-am dat seama că e 4-3 contra CSA. Na, Nelus Pap. 5-3, ce să mai... Distrugem CSA Steaua București. Deci distrugem CSA Steaua București. Da. Măcar pe ăștia să-i batem. Aerostar Bacău. Simtu cu ăștia că e mai ușor. 1-0. 2-0. 3-1. 3-1-3 câștigăm. Bun, hai că ne vin victoriile. Jucăm cu CS Dinamo. Nu știu de ce în joc se numesc Dinamo București B. Wow, dar ce chituri mișto au și ei și noi. Dinamo București B, adică CS Dinamo atacă. Și normal că o să ne dea gol, este? Este. Imre Plesa. Sau Pleșa. Eu greșesc numele. Gafiță! Ce să-i are portarul lor? Bună pasa! Nu știu cum să dau. Da, mă, Crona. Nu, vere! Haide. Nu! Nu se poate așa ceva, băi, omule, băi, nu se poate așa ceva. Hai să facem și noi sub. Bă, Ciră, intră tu ca și portar. Poate faci ceva. Matis. Sau Matiș. Nu știu cum îl cheamă și pe ăsta, mă dă naibii. Matis o să-i zic. Dragoș Bucur de la CS Dinamo face 1-2 pentru ei. Doar la noi acasă. Păi da cum, că noi ne prostim, ratăm toate ocaziile, da cum. Ia uite. Ce ziceam? Nu mai bine încercam eu poarta, nu mai bine dădeam și o centrare în fața porții. Nu, că așa vrea jocul. Să mă prostesc eu. Haide, mă. Gol, Nenuț Pau! Egalăm pe CS Dinamo. Și hai acum, ocazie. Da, mă. Bine, hai să facem 3-2. Gol, Nenuț Pap! Bine-s. Da, măcar câștigăm. Hai să vedem ce facem cu CSA. Nu, din nou. V-am spus, nu vă arăt publicitățile, că o să-mi pice
o să-mi dea YouTube-ul videoclipul jos și eu nu o să se posteze. Că, așa vrea YouTube-ul. Și oricum, seria asta va fi editată. Fac pariu că o să încerc să fac... Genial! Genial dribbling, genial tot. Am pierdut și mingea în timp ce vorbeam. Oricum, seria asta o să fie editată. Adică voi încerca să o editez. Gol Dragoș Voicu. Adică va fi editată de către mine, care sunt cel mai bun editor. Hai că sunt dacă sunt. Gol! Golazo, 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 golazo. Da, hai că... Da. Oricum, voi încerca să fac niște videoclipuri cât mai lungi ca să fie mai tari. Și la poartă, la vinclu, Neluț Pap dă și este 0-3. Probabil încă o victorie, adică încă o victorie 100% asigurată victoria. Unde se duce ăla, băi, vere? Gheroaie? Ha? Bocșanu! Ho, ho! Ce gol! Ce gol marchează Bocșanu! Mamă, ce bună-s! E foarte bun. Dacă nu intra golul ăla din lovitură liberă, era 3-3. Cred că turbam. Dragoș Voicu face 3-5. Foarte, foarte, foarte bine. Moraru. Era să facă 36, să dea toată echipa Olimpia Satu Mare gol. No! Cu spatele. No! Da. Bun, acesta a fost și primul episod din cariera cu Olimpia Satu Mare. Mâine sau poimâine va apărea și episodul 2. Ăsta cred că va apare o oră după ce îl filmez, pentru că trebuie să-l editez, după cum v-am zis, și să fiu atent și să nu știu cum. Bine, haideți că vă las și să promovăm, să sperăm că vom promova